Ar putea să spună despre tine soția. Ar putea să spună despre tine părinții, dacă obișnuiești să înjuri. Dar tu și cânti. Tu știi să cânti și pe note. Degeaba cânti pe note. Dacă viața ta sună fals, dacă limba ta sună fals, se spune că o soră cânta prin casă cântarea, o, de-aș avea o limbi 1000. Și soțul îi spune, Doamne ferește, că una ai și de alta n-am nevoie. E ciudat, dar e adevărat că nu numai femeile vorbesc mult, sunt bărbați care vorbesc mult mai mult decât ele. Probabil că printre ei mă număr și eu. Ați și observat deja. Important este nu cât vorbești, ce vorbești. Ce vorbești. Nu poți să și binecuvânt și să și blestemi. Biblia spune, prea iubiți frați, nu vă înșelați. Dintr-o vână de izvor nu curge două feluri de apă, și apă dulce și ce fel de apă? Amar. Deci nu se poate. Ori binecuvântare, ori blestem. Dar intenția lui Balaam era să și binecuvânte, să și blesteme. Haideți să închei această primă intenție bună citând dintr-un psalm al lui David. Unde David spune, voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme și lauda Lui va fi când în gura mea? La biserică, nu? La predică. Când sunt doar cu frații. Lauda Lui va fi în gura mea. La facultate în Timișoara, în Arad, în Cluj, în București, în avion, în tren, în tramvai, în mașină. Eu voi lăuda pe Dumnezeu. Doamne, ajută-ne! Cum este vorbirea ta? Biblia spune, vorbirea ta și a mea trebuie să fie dreasă cu sare. Să dea har celor ce te ascultă, ce te aud. Fie ca Dumnezeu să ne înmoare inima și rima în seara aceasta. Și dacă până în seara aceasta ai vorbit cuvinte urâte, mizerabile, ai spus prostule, nebunule, știți ce spune Iisus în cuvântarea de pe munte? Și le zice fratelui său, cum? Haideți să deschidem acolo, pentru că citând s-ar putea să greșesc. Matei, capitolul cât? 5. Ați auzit că s-a zis celor din vechime să nu ucizi. Oricine va ucide va cădea sub pedeapsa judecății. Versetul 21. Dar eu vă spun că oricine se mânie pe fratele său va cădea sub pedeapsa judecății. Și oricine va zice fratelui său, prostule, va cădea sub pedeapsa soborului. Și oricine va zice, nebunule, va cădea sub pedeapsa focului. Gheiene. Vedeți că nu e atât de ușoară și de simplă calea aceasta? Care duce la... Nu e atât de simplu. Nu poți să și binecuvânți și să și blestemi. Cine are urechi de auzit, să asculte. Când ne auzit, sunt convins că mă aud toți în seara asta. Să asculte, să pună în practică. A doua intenție bună a lui Balaam, care credeți că a fost? El e un om care se închină, care se roagă. Va spune cineva, eu sunt pe calea bună, pentru că eu mă duc la biserică, mă rog, mă închin. Iată ce spune Domnul Iisus Hristos într-o împrejurare. E cea mai mare autoritate și în domeniul rugăciunii. De ce spun și în domeniul rugăciunii? Pentru că Biblia spune în cartea Evrei, măcar că era Fiul de Dumnezeu, în timpul vieții Lui, se ruga cum? Cu strigăte mari și cu lacrimi. Așa trebuie să se roage Biserica lui Hristos. Fie pentecostală, fie baptistă, fie ortodoxă. Cu strigăte mari și cu lacrimi. Măcar că era Fiul de Dumnezeu. Știți ce a spus eu despre rugăciune? Nu orice cine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra unul în Împărăția lui Dumnezeu. Prin urmare, Domnul vrea să ne atragă atenția că sunt mulți dintre cei care zic, Doamne, Doamne, care trec pe la biserică și se vor trezi unde în final? În iad, în pierzare. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în Împărăția lui Dumnezeu. De ce îmi ziceți, Doamne, Doamne, și nu faceți ce vă spun eu?
trăim într-o epocă a oamenilor care nu vor să asculte. E atâta rebeliuni. Nu există ascultare în familie. Aviz față de părinți, aviz amatorilor. Nu vă jucați până când mai aveți tată. Țineți minte mesajul de la tabăra națională. Cinstiți-l, iubiți-i, sărutați-vă părinții când vă întâlniți cu ei. Până mai aveți părinți, sunteți copii. Și aveți la cine vă duce. Aveți la cine vă duce. E atâta neascultare astăzi. Nu și cine îmi zice, Doamne, Doamne. Nu și cine predică. Nu și cine cântă. Nu și cine se roagă. Pentru că iată ce spune Solomon, jertfa celor răi. Cum este înaintea lui Dumnezeu? Spuneți dumneavoastră. O scârbă. Dacă eu nu cresc în ascultare de părinți, de păstori, de autoritatea pusă de Dumnezeu peste mine, mă pot ruga până când nu mai pot. Pot să cânt până nu mai pot să cânt. Că e degeaba. De ce îmi ziceți, Doamne, Doamne, și nu poate și vă spune, nu ascultați? Cum e viața ta de ascultare? Față de părinți, năruri. Față de păstor, frate și soră. Cum e? Nu m-a chemat păstorul să iau apărarea și nu o fac pentru că sunt păstor. Pentru că peste mine am și eu mai mare în Hristos și trebuie să ascult de ei. Și vreau să cred că o fac. Dacă n-ascult de mai mare mei în Hristos, pot să predic, pot să uimesc pe orice, pot să spun lucruri grozave, că e degeaba. E degeaba. Ascultarea face mai mult ca jertfă. Haleluia! Ascultarea face mai mult decât cântarea pusă pe note și fără ascultare. Face mai mult decât predica pusă pe puncte și fără ascultare. Face mai mult decât rugăciunea rostită în alte limbi și fără ascultare. Cine are urechi de auzit, să asculte. Ascultați în seara asta. Puneți la inimă. Păi nu se pune dacă te rogi. Și cum te rogi? Te rogi în ascultare. Te rogi în duh și în adevăr, cum spunea Iisus femeii. Femeie, vine ceasul, dar a și venit. Când adevărații închinători se vor închina Tatălui în duh și în adevăr. Astfel închinător dorește Tatăl. În duh și în adevăr. Ce înseamnă asta? Pavel spunea, și din nou spun într-o paranteză, nu e obiectul mesajului, mă voi ruga cu mintea, mă voi ruga și cu Duhul. În Duh poate însemna să te rogi în Duhul, în alte limbi, sau nu dependent de un loc anume, te poți ruga și acasă, dar asta nu înseamnă să lipsești de aici. Pentru că femeia întrebase unde? Pe munte sau în templu? Și s-a spus, rugăciunea adevăratului închinător este în Duh. Și doi, în adevăr. Ce înseamnă în adevăr? Înaintea lui să nu te dai dreptate. De nu te rogi în adevăr înaintea lui. De nu vii înaintea lui așa cum ești. Fără să pozezi. Fără să pui etichetă. Oricum, ochii lui sunt ca para focului. De nu se poate ascunde nimeni. Nici eu, nici dumneatale care mă asculți. Pentru că David spunea, unde v-aș putea duce departe de Duhul tău? Dacă mă sui în cer, ești acolo. Dacă mă duc la marginea pământului, ești acolo. Dacă mă duc la cor și cânt, ești acolo, ești aici. Dacă mă duc în adânc, ești. În întuneric, ești lumină. Când eram atât, ochii tăi mă vedeau. Prin urmare, nu mă pot ascunde de tine. Într-o zi, Ieroboam, robului împăratului Israel, lui Solomon, lui Solomon, cel care primise 10 din cele 12 seminții ale lui Israel, după moartea lui Solomon, știți, s-a legat doi viței să se închine Israel înaintea lui. Iuda se închina la Ierusalim. Zeii nu l-au ajutat, sau viței de aur nu l-au ajutat în ziua necazului când copilul lor sau lui s-a îmbolnăvit. Se putea închina la ei, că se putea uita ca boul la poarta nouă la ei, nu? Și a zis nevestei sale, schimbă-ți hainele. Într-o zi, profetul Ahia mi-a rostit despre faptul că eu voi primi 10